Să se bucure credincioșii și să se veselească, mulțumindu-i lui Dumnezeu pentru aflarea sfintelor moaște ale mult pătimitorului mucenic Efrem, prin care se revarsă mulțime de minuni și se arată mulțime de tămăduiri, și să-i cânte într-un glas robului său: Bucură-te, sfinte mare mucenic Efrem, noule făcător de minuni! Văzuta stareța Macaria, cereasca procesiune, în care sfintele tale moaște erau purtate cu evlavie de oamenii pe care i-a ajutat în multe feluri. Cine poate spune câți bolnavi au scăpat de suferințele lor prin rugăciunile tale, sau câți copii s-au izbăvit de bolile pe care îi apăsau, sau câți oameni au biruit încercările prin care treceau alergând la tine, pentru care îți cântăm: Bucură-te că mult pătimind pentru Hristos ai primit cununa cea neveștejită. Bucură-te că sângele tău mucenicesc a dat roadă în ogorul bisericii. Bucură-te că aflarea sfintelor tale moaște a adus bucurie creștinilor. Bucură-te că din icoanele tale izvorăsc lacrimi și mir. Bucură-te că prin aceasta vedem că nu te-ai depărtat de noi. Bucură-te că s-au înălțat multe biserici și paraclise cu hramul tău. Bucură-te, nădejdea celor înviforați de deznădejde și de necredință. Bucură-te că te-ai arătat tinerei care s-a închinat la moaștele Sfântului Ioan Rusul. Bucură-te că ea a cunoscut că sfinții împreună lucrează spre folosul oamenilor. Bucură-te că le-ai cerut celor pe care i-ai ajutat să nu treacă sub tăcere minunile tale. Bucură-te, cel ce ai leacuri pentru toate felurile de boli. Bucură-te că vestea harismelor tale în tot pământul s-a răspândit. Bucură-te, sfinte mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al doilea. Ieși afară, Lazare, prietene iubit, a auzit în vis bolnava glasul tău, ca oarecând Lazar din Evanghelie glasul Mântuitorului. Și după ce s-a tămăduit, văzând chipul tău zugrăvit în icoană, te-a recunoscut cu bucurie și, dând mărturie despre ajutorul tău, i-a îndemnat pe oameni să-i cânte lui Dumnezeu Aleluia. Icosul al doilea. Te-ai arătat mamei copilului bolnav zicându-i: Sunt Efrem, tot timpul mă gândesc la tine. O, de ne-am învrednicit și noi de un asemenea dar ceresc, știind că mare este iubirea pe care o arăți celor credincioși. Îndrăznind să te rugăm să porți grijă și sufletelor noastre și zicem către tine: Bucură-te că, urmând Sfântului Efrem Sirul, te-ai făcut alăută duhovnicească. Bucură-te, vrednic ucenic al Mântuitorului Hristos, biruitorul morții. Bucură-te, propovăduitorule al credinței în înviere. Bucură-te că pomenirea ta o prăznuim cu mare cinste. Bucură-te, dar făcut de Dumnezeu poporului credincios. Bucură-te că ai defăimat credința agarenilor și l-ai mărturisit pe Hristos. Bucură-te că prin răbdarea ta te-ai arătat mai puternic decât prigonitorii tăi. Bucură-te că sfintele tale moaște sunt mărturie a sfințeniei tale. Bucură-te că racla ta este propovăduitoare a vieții veșnice. Bucură-te că ne călăuzești spre învierea duhovnicească. Bucură-te, sabia ascuțită, care taie spinii păcatelor care ne apasă. Bucură-te, foc care arde pleava din țarina sufletelor noastre. Bucură-te, sfinte mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al treilea. Am aflat de tânăra pe care ai chemat-o în chip minunat la mănăstirea ta, ca să se închine la sfintele tale moaște și să o binecuvintezi, și știm că ai vindecat-o de boala ei, după ce a stăruit în rugăciune către tine, iar noi suspinăm după cerescul tău ajutor, sfinte, vrând să trăim și noi acoperiți de binecuvântarea ta, ca să-i cântăm lui Dumnezeu Aleluia. Icosul al treilea. Te-ai arătat în vis femeii care s-a rugat ție pentru a scăpa de cancer și i-ai spus: De acum înainte voi fi ocrotitorul tău, și ea s-a întărit în credință. Fii de acum înainte și ocrotitorul nostru, sfinte, și ajută-ne pe noi.
și pe toți creștinii, pe toți ierarhii și preoții, pe toți monahii și mirenii, pe părinți și pe copii, să cunoască darul dat ție de la Dumnezeu, ca să-ți aducă laude ca acestea. Bucură-te că l-ai iubit pe Hristos și El ți-a dat darul iubirii jertfelnice. Bucură-te, chemare tainică a pelerinilor spre mănăstirea ta. Bucură-te că de multe ori te-ai arătat în chip minunat celor ce aveau nevoie de ajutor. Bucură-te că ne înveți să nu căutăm iubire de la oameni, ci de la Dumnezeu. Bucură-te că sufletul tău este plin de iubire dumnezeiască pentru noi. Bucură-te că de la tine învățăm să le pădăm voia noastră cea rea. Bucură-te cel ce alungi dezbinarea dintre credincioși. Bucură-te că ne înveți să prețuim iubirea pentru aproapele mai mult decât dreptatea. Bucură-te că îi binecuvintezi pe cei care își împlinesc făgăduințele cucernice. Bucură-te, mângâietorule al celor neputincioși și neajutorați. Bucură-te, stabilă împotriva celor care vor să facă rău. Bucură-te că prin chemarea numelui tău arătările drăcești se risipesc. Bucură-te, Sfinte mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al patrulea, femeia care îți ceruse o cruce pe care să o poată duce, a primit crucea nașterii celui de-al doilea prunc, deși vreme de 8 ani pântecele ei fusese sterp. Și ea, întemnându-i pe cei căsătoriți să aducă pe lume copii și să-i crească spre slava lui Dumnezeu, fără să se teamă de greutăți, ea cânta lui Dumnezeu, Aleluia! Icosul al patrulea, 7 ani s-a rugat Domnului tânăra Sofia pentru a-i face un copil soțului ei și sufletul ei se umpluse de deznădejde, dar rugându-se ție ai ajutat-o. Și când după naștere pruncul s-a îmbolnăvit, doctorii au spus că va muri, însă mama a răspuns cu nădejde că pruncul nu va păți niciun rău, pentru că este copilul promis de tine. Și nu ai rușinat credința ei, ci ai rușinat știința doctorilor, căci pruncul s-a vindecat și mama ți-a cântat unele ca acestea. Bucură-te, doctor trimis de Dumnezeu la căpătâiul celor bolnavi. Bucură-te că femeia care ți-a cerut o cruce pe care să o poată duce a mai adus pe lume un copil. Bucură-te că îi ajuți pe cei căsătoriți să lepe de frica de a avea copii. Bucură-te că îi înveți să caute voia lui Dumnezeu și să se lepede de voia lor. Bucură-te că pe copilul care își unsese picioarele cu ulei de la mănăstirea ta, l-ai ferit de moarte năprasnică. Bucură-te că pe pruncul despre care doctorii au spus că va orbi și va avea mintea tulburată l-ai însănătoșit. Bucură-te că vindeci nu numai trupurile, ci și mințile bolnave. Bucură-te că îi faci pe doctorii neiscusiți mai pricepuți decât doctorii cu nume mare. Bucură-te cel ce primește rugăciunile bolnavilor și ale doctorilor. Bucură-te că îi cercetezi pe cei mistuiți de ferbințeala bolii. Bucură-te că prin lucrarea ta se biruiește rânduiala firii. Bucură-te, leac ceresc, care alungi orice boală și durere. Bucură-te, Sfinte mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al cincilea. Mulți s-au întristat părinții lui Eftimie când copilul a început să nu-i mai recunoască, să-i muște și să-i lovească și, îmbolnăvindu-se din ce în ce mai rău, doctorii au mărturisit că nu se pricep să-l ajute, dar după ce rudele lui s-au rugat ție, te-ai arătat de 3 ori în camera de spital și boala a început să se stingă până ce copilul s-a tămăduit și toți au cântat lui Dumnezeu cântarea Aleluia. Icosul al cincilea. Când puțin credincioșii doctori au spus că pruncul purtat în pântece de preoteasa părintelui Mihail are mari probleme de sănătate și i-au ispitit pe părinți să se învoiască la păcatul pruncuciderii, preotul a zis, vom fi răsplătiți dacă Dumnezeu va lăsa să ducem o cruce așa de grea, cum ne-a spus doctorul. Dar pentru rugăciunile lor i-ai ajutat și copilul s-a născut sănătos, iar mai apoi a primit la botez numele tău și preotul ți-a adus împreună cu preoteasa laude ca acestea. Bucură-te, floarea raiului, care înmiresmezi casele creștinilor.
Bucură-te că părintele Mihail a cunoscut puterea rugăciunilor tale. Bucură-te că preoteasa lui a propovăduit minunile tale. Bucură-te că te rogi pentru noi să primim întărire în credință. Bucură-te că ne îndrumi să ascultăm de Dumnezeu mai mult decât de doctori. Bucură-te că prin rugăciunile tale copiii care erau pe patul de moarte s-au tămăduit. Bucură-te că îi ferești de moarte năprasnică pe cei care ne rugăm, pentru care ne rugăm ție. Bucură-te, liman al sufletelor îngenunchiate de suferință. Bucură-te, cel ce șterge ochii înlăcrimați ai părinților ispitiți de deznădejde. Bucură-te, cel ce alungi demonii din copiii îndrăciți. Bucură-te că la tine caută ușurare cei chinuiți de duhurile necurate. Bucură-te, fierbinte rugător pentru neamul creștinesc. Bucură-te, sfinte mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al 6-lea, auzind-o pe mama lor promițându-ți că dacă se va vindeca de boala ei, va mai face un copil și îi va pune numele tău, cei 6 copii au spus într-un glas: nu acum, mamă, alți copii, îngrijește-te doar de noi. Dar femeia, primind ajutorul cerut, nu a ascultat de cuvintele egoiste ale copiilor, ci de glasul conștiinței și și-a ținut făgăduința, lăudându-l pe Dumnezeu și zicând: Aleluia! Icosul al 6-lea, 10 prunci muriseră în pântecele femeii ce purta numele Evangheliei. Unul murise după naștere și doar unul singur rămăsese în viață și când femeia a zămislit din nou, doctorii i-au cerut să renunțe la prunc, dar ea și-a pus nădejdea în Dumnezeu și în rugăciunile tale, răbdând prigonirile bărbatului ei, care o sfătuia să se împovăreze cu păcatul pruncuciderii. Răbdarea i-a fost încununată și a adus pe lume o fetiță, pentru care minune te lăudăm zicând: Bucură-te că, biruind ispitele, femeia a adus pruncul pe lume. Bucură-te, cel ce ajuți mamele în vremea sarcinii și în vremea nașterii. Bucură-te că ferești mamele credincioase de păcatul pruncuciderii. Bucură-te că, ocrotite de tine, ele ascultă pe Dumnezeu și nu pe doctorii cu inimile împietrite. Bucură-te că dai putere mamelor să stea împotriva soților necredincioși. Bucură-te, cel ce ai dezlegat pântecele cele neroditoare. Bucură-te că ai vindecat trupurile bolnave ale femeilor care nu mai puteau avea copii. Bucură-te că pe femeile care nu vor să facă copii le întorci la pocăință. Bucură-te văzând mulțimea de copii care au venit pe lume păziți de tine. Bucură-te că doctorii au rămas fără glas, văzând că ai arătat cu putință cele cu neputință. Bucură-te că ai ascultat rugăciunile copiilor care nu voiau să fie singuri la părinți. Bucură-te că pe pruncii cărora părinții au vrut să le pună numele tău, îi ocrotești. Bucură-te, sfinte mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al 7-lea. Mult s-a rugat lui Dumnezeu Atena pentru mama ei muribundă și aceasta te-a văzut, făgăduindu-i că se va vindeca. Este o adevărată înviere din morți, au spus medicii, pentru că femeii i-a păruseră plămâni noi și sănătoși, pentru care toți au cântat lui Dumnezeu cu credință, Aleluia! Icosul al 7-lea. Te-ai arătat în vis fetiței Ecaterina, stând lângă ea atunci când tatăl ei ți se ruga, făcând metanii, și ea a priceput cât de mare este folosul copiilor care sunt ocrotiți de rugăciunile părinților lor. Iar noi, rugându-te să ai grijă de toți copiii binecredincioși, te lăudăm așa: bucură-te, rează al copiilor pentru rugăciunile părinților lor. Bucură-te că ai urmat Sfântului Stelian în grija arătată copiilor. Bucură-te, glas care îndemn tinerii să meargă pe calea bisericii. Bucură-te că te-ai arătat tânărului care voia să se sinucidă. Bucură-te că l-ai ajutat să înțeleagă cât de mare este povara păcatelor lui. Bucură-te că, ducându-l la casa sa, l-ai trezit din beția păcatelor. Bucură-te că, ajutat de tine, a lăsat patima băuturii și lanțurile drogurilor.
Bucură-te, înger păzitor, care aduci liniștea în sufletele tulburate. Bucură-te că prin arătarea ta ai salvat viața tinerei femei care voia să-și pună capăt zilelor. Bucură-te că îi ajuți pe tineri să-și găsească un rost în viață. Bucură-te că gonești lenevia cea ucigătoare de suflet. Bucură-te că pentru rugăciunile copiilor credincioși îi ocrotești pe părinții lor. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al 8-lea. Cel mai de preț ajutor pentru copil este Sfânta Împărtășanie, ei spus femeii al cărei prunc venise pe lume prin mijlocirea ta. Trezește, Sfinte Râvna, în toți părinții credincioși, ca să-i crească pe copii aproape de biserică, pentru a primi sfintele taină nu spre o sândă, ci spre viață veșnică, și ca să înalțe împreună cu ei lui Dumnezeu cântarea Aleluia. Icosul al 8-lea. Venind o fetiță nouă la orfelinatul aflat în grija mănăstirii tale, s-a mirat văzând cum ceilalți copii se pregăteau de spovedanie, scriindu-și greșelile pe hârtie, pentru a nu uita să le mărturisească. Însă mirarea ei s-a stins atunci când i-ai apărut în vis și i-ai cerut să meargă și ea la spovedanie, pentru care lucru îți cântăm așa. Bucură-te că, ascultând povața ta, fetița a început să se spovedească. Bucură-te că ea a devenit mărturisitoare a minunilor tale. Bucură-te că pe mulți i-ai îndreptat spre scaunul de spovedanie. Bucură-te că și de la copii primești laude aduse din prinosul inimii. Bucură-te pe cete a sfințeniei puse pe inimile celor care se roagă. Bucură-te că îi înveți pe copii să se pregătească să primească Sfânta Împărtășanie. Bucură-te, dascăl al rugăciunii, pentru cei care te cinstesc. Bucură-te că prin rugăciunile tale copiii devin mici apostoli ai credinței. Bucură-te, rugătorule, pentru tinerii neascultători și puțin credincioși. Bucură-te că pe tinerii îi aduci la înțelepciunea celor bătrâni. Bucură-te, cel ce îi înveți pe părinți să-și crească fiii aproape de biserică. Bucură-te, comoară de mult preț ascunsă în visteria inimilor noastre. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al 9-lea. Tinerei care se rugase ție să poată întemeia o familie, i-ai spus în vis, te voi ajuta să fii alături de cel pe care îl vrei. Și cuvântul tău s-a adeverit, căci tânărul pe care îl iubea a cerut-o și a luat-o de soție. Ajută-i, Sfinte, pe toți tinerii care vor să pornească pe calea familiei să facă alegerea cea bună, pentru ca nunta lor să fie binecuvântată de Dumnezeu și în toate zilele vieții lor să-i cânte Aleluia. Icosul al 9-lea. Fiind alungată de soțul ei și de părinții nemilostivi, mult a lăcrimat Maria, necăjindu-se că fiul ei crește departe de tatăl său. Dar după ce ea s-a rugat să-i ajuți, a doua zi, soțul ei și-a înțeles greșeala și a rugat-o să se întoarcă acasă. Văzând grabnicul tău ajutor, ne rugăm ție să alungi dezbinarea și tulburarea din toate familiile creștine, îndemnându-i pe toți să te laude împreună cu noi. Bucură-te că ești aproape de cei apăsați de povara singurătății. Bucură-te că aduci pacea în casele în care diavolul a adus dezbinare. Bucură-te că îi întorci la familiile lor pe cei pe care patimile i-au robit. Bucură-te că înmoi inimile împietrite și îi întorci tulburarea în liniște. Bucură-te, aflătorul al lucrurilor pierdute, bucură-te că celor nedreptățiți le-ai vădit dreptatea în fața judecătorilor. Bucură-te că ridici ocara celor defăimați pe nedrept. Bucură-te că pe oamenii care nu aveau unde să muncească i-ai îndrumat cu folos. Bucură-te, odihna celor istoviți din pricina lucrului peste măsură. Bucură-te, cel ce ne înveți dreapta socoteală. Bucură-te, cel ce te-ai arătat printre musafirii din casa creștinului credincios. Bucură-te, pridvor pentru cei ce stau departe de lumina Sfântului Botez. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice Efrem,
noule făcător de minuni. Condacul al 10-lea, mulți s-au ostenit să lucreze spre slava lui Dumnezeu, iconarul cărturar Fotie, în casa căruia s-a zugrăvit prima ta icoană, sfinte. Și fiind încununat pentru că și-a înmulțit talanții, la sfârșitul vieții sale, i-ai luat sufletul la cer, pe care lucru văzându-l, evlavioasa lui soției i-a cântat lui Dumnezeu, Aleluia. Icosul al 10-lea, ascultă, copila mea, o voi lua cu mine pe mama ta, dar nu te teme, este voia lui Dumnezeu și uite ce loc minunat i-am pregătit. I-ai spus Anulei, arătându-i frumusețile raiului. Nu te lăsa pradă durerii, căci eu voi fi mereu aproape de tine și te voi ocroti. A auzit ea făgăduința ta și sufletul ei s-a liniștit, iar noi te rugăm să fii aproape de toți copiii orfani și zicem către tine unele ca acestea. Bucură-te că nu lași pe nimeni fără ajutor în vremea necazurilor. Bucură-te că pe copiii orfani îi sprijinești. Bucură-te că îi ajuți să aleagă binele și să se ferească de păcat. Bucură-te, dăruitorule al celor de trebuință. Bucură-te, chivernisitorule al celor de folos. Bucură-te, păzitorule al curăției tinerilor. Bucură-te, Părinte, icoana a virtuților zugrăvită în sufletele noastre. Bucură-te că ai defăimat îmbuibarea și ai lăudat înfrânarea. Bucură-te că alungi frica morții de la cei care se roagă ție. Bucură-te că pe creștini îi pregătești pentru întâlnirea cu dreptul judecător. Bucură-te că în ceasul morții vii lângă cei care ți-au cerut să le fii ocrotitor. Bucură-te că păstrăm în sufletele noastre cuvintele și minunile tale. Bucură-te, Sfinte, mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al 11-lea, îmi era cu neputință să mă întâlnesc cu sufletul ei pângărit. Ai spus despre femeia care voia să primească ajutorul tău, fără a se lepăda de fără de legile ei și de diavolul pe care îl slujea prin păcate. Și izgonindu-l pe diavol, ai îndepărtat-o de la tine pe femeie, că nu voia să-și curățească sufletul prin pocăință și să-i cânte lui Dumnezeu, Aleluia. Icosul al 11-lea, o femeie vindecată de tine, a visat că voia să se închine sfintelor tale moaște, dar diavolul i-a stat împotrivă, spunându-i că e păcătoasă. Tocmai pentru că sunt păcătoasă, voi merge să mă închin Sfântului Efrem, chiar dacă ar trebui să mor, a spus ea, vrând să-și trăiască viața acoperită de ajutorul tău, pentru care noi, luând pildă din râvna ei, ne rugăm așa. Bucură-te că prin rugăciunile tale sporește râvna noastră pentru sfințenie. Bucură-te că păcătoșilor care se pocăiesc le dai ceea ce le este de folos. Bucură-te cel ce pe păcătoșii care nu leapă de păcatele îi mustri cu asprime. Bucură-te, veghetor al celor care vor să se închine la sfintele tale moaște. Bucură-te, jertfă bine primită de Dumnezeu în altarul ceresc. Bucură-te, risipitorule al uneltirilor celor viclene. Bucură-te că pe cărturarii cei iubitori de slavă îi rușinezi. Bucură-te, cel ce nu primești laudele celor fățarnici. Bucură-te că stai împotriva diavolilor care ne împiedică să facem faptele credinței. Bucură-te că îi îndepărtezi cu sabia rugăciunii de la cei care se roagă ție. Bucură-te, dușman al mândriei, al lăcomiei și al minciunii. Bucură-te, pildă de răbdare, de credință și de nevoință. Bucură-te, Sfinte, mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al 12-lea, merită să suferim și noi puțin din iubire pentru Hristos, i-ai spus Maicii, care se lupta cu o ispită, și i-ai arătat semnele pătimirii tale mucenicești. Și noi avem nevoie de întărirea ta, Sfinte, că valurile acestei vieți s-au ridicat asupra noastră și suntem apăsați de deznădejde. Ajută-ne să trecem de încercările care ne împovărează, ca să-i putem cânta lui Dumnezeu, Aleluia. Icosul al 12-lea, cum m-ai chemat, am sosit,
I-ai spus femeii care te rugase să-i tămăduiești fiul și i-ai împlinit cererea. Și noi te chemăm, Sfinte, ajută-ne, nu ne lăsa, ajută-ne că mare nevoie avem de ajutorul tău, robule al lui Dumnezeu. Și pentru aceasta te lăudăm așa. Bucură-te, apărătorule al predaniilor Sfinților Părinți! Bucură-te că faptele tale ne-au învățat mai mult decât cuvintele. Bucură-te că episcopul care se îndoia de sfințenia ta și a înțeles greșeala. Bucură-te, piatră de poticnire pentru clericii nevrednici. Bucură-te că îi povățuiești să lepede păcatele și să meargă pe calea sfințeniei. Bucură-te că la vreme de necaz vii de grabă în ajutorul nostru. Bucură-te că îi ferești de hoți și de tâlhari, cei văzuți, pe cei ce duc crucea nevoințelor. Bucură-te că cel care a furat o parte din sfintele tale moaște a adus-o înapoi la mănăstire. Bucură-te, mustrătorule al creștinilor iubitor de păcat. Bucură-te împreună, călătorule, cu pelerinii evlavioși. Bucură-te că, răbdând chinurile prigonitorilor, ne-ai învățat să nu ne temem de suferință. Bucură-te că îi răsplătești pe cei care se ostenesc să ajungă la sfintele tale moaște. Bucură-te, Sfinte mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul al 13-lea, o mult pătimitorule și mare mucenice Efrem, cel ce te-ai arătat în chip minunat și ai dat mărturie despre iubirea pe care o ai față de noi, cei nemulțumitori și nerecunoscători, care ne rugăm să facem voia lui Dumnezeu, dar trăim după voia noastră cea pătimașă. Arată și acum ajutorul tău tuturor celor care te cheamă în rugăciune și tuturor celor pentru care ne rugăm ție, ca punând început bun mântuirii, să-i mulțumim lui Dumnezeu, celui în întreime lăudat, cântând Aleluia. O mult pătimitorule și mare mucenice Efrem, cel ce te-ai arătat în chip minunat și ai dat mărturie despre iubirea pe care o ai față de noi, cei nemulțumitori și nerecunoscători, care ne rugăm să facem voia lui Dumnezeu, dar trăim după voia noastră cea pătimașă. Arată și acum ajutorul tău tuturor celor care te cheamă în rugăciune și tuturor celor pentru care ne rugăm ție, ca punând început bun mântuirii, să-i mulțumim lui Dumnezeu, cel în treime lăudat, cântând Aleluia. O mult pătimitorule și mare mucenice Efrem, cel ce te-ai arătat în chip minunat și ai dat mărturie despre iubirea pe care o ai față de noi, cei nemulțumitori și nerecunoscători, care ne rugăm să facem voia lui Dumnezeu, dar trăim după voia noastră cea pătimașă, arată și acum ajutorul tău tuturor celor care te cheamă în rugăciune și tuturor celor pentru care ne rugăm ție, ca punând început bun mântuirii, să-i mulțumim lui Dumnezeu, cel în treime lăudat, cântând Aleluia. Văzuta stare sa Macarea, cereasca procesiune, în care sfintele tale moaște erau purtate cu evlavie de oamenii pe care i-a ajutat în multe feluri. Cine poate spune câți bolnavi au scăpat de suferințele lor prin rugăciunile tale, sau câți copii s-au izbăvit de bolile care îi apăsau, sau câți oameni au biruit încercările prin care treceau alergând la tine, pentru care îți cântăm. Bucură-te că mult pătimâind pentru Hristos ai primit cununa cea neveștejită. Bucură-te că sângele tău mucenicesc a dat roadă în ogorul bisericii. Bucură-te că aflarea sfintelor tale moaște a adus bucurie creștinilor. Bucură-te că din icoanele tale izvorăsc lacrimi și mir. Bucură-te că prin aceasta vedem că nu te-ai depărtat de noi. Bucură-te că s-au înălțat multe biserici și paraclise cu hramul tău. Bucură-te, nădejdea celor înviforați de deznădejde și de necredință. Bucură-te că te-ai arătat tinerii care s-a închinat la moaștele Sfântului Ioan Rusu. Bucură-te că ea a cunoscut că sfinții împreună lucrează spre folosul oamenilor.
Bucură-te că le-ai cerut celor pe care i-ai ajutat să nu treacă sub tăcere minunile tale. Bucură-te cel ce ai leacuri pentru toate felurile de boli. Bucură-te că vestea harismelor tale în tot pământul s-a răspândit. Bucură-te, Sfinte mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Condacul întâi. Să se bucure credincioșii și să se veselească, mulțumindu-i lui Dumnezeu pentru aflarea sfintelor moaște ale mult pătimitorului mucenic Efrem, prin care se revarsă mulțime de minuni și se arată mulțime de tămăduiri și să-i cânte într-un glas robului său: Bucură-te, Sfinte mare mucenice Efrem, noule făcător de minuni. Rugăciuni către Sfântul Efrem cel Nou. Rugăciunea întâi. Sfinte mare mucenice Efrem, ascultă rugăciunea mea a păcătosului și vino în ajutorul meu. Am aflat de minunile tale, am aflat de darurile pe care le-ai primit de la Dumnezeu pentru jertfelnicia ta. Și văzând cum atâta mulțime de oameni a fost ajutată de tine, îndrăznesc să nădăjduiesc și eu, știind că nu vei trece cu vederea cererea mea. De nenumerate ori te-ai arătat în vise și vedenii, spunând celor credincioși că vor primi cele cerute în rugăciune. Eu nu sunt vrednic de o astfel de mângâiere, pentru că păcatele mele sunt multe și credința mea este puțină, dar cred că iubirea ta covârșește răutățile mele și nădăjduiesc că prin mijlocirea ta voi pune început bun mântuirii mele. Roagă-te lui Dumnezeu pentru mine, Sfinte, să caut cele de folos mântuirii. Trupul meu este slăbănogit de păcate și sufletul este moleșit din pricina patimilor. Iubitor de păcate sunt și la faptele cele bune mă lenevesc. Cere-i lui Dumnezeu să-mi sporească credința, să-mi înmoaie inima cea învârtoșată, să-mi dăruiască smerenie, răbdare și râvnă în războiul duhovnicesc. Sfinte Efrem, învață-mă să mă rog, să nădăjduiesc, să cred, să iubesc, să rabd și să iert. Sfârșitul tău mucenicesc mă îndeamnă să lepăd desfătările trecătoare ale acestei lumi. Chinurile tale mă îndeamnă să ridic și eu crucea ascultării de Dumnezeu. Învață-mă, Sfinte, să trăiesc nu după voia mea, ci după voia dumnezeiască, să nu caut cele ale mele și să mă izbăvesc de patimile și de păcatele care mă apasă. Alungă de la mine toată ispita diavolească. Prea mult am păcătuit, prea mult am izgonit de la mine harul dumnezeiesc. Acum a sosit ceasul mântuirii mele, Sfinte. Domnul bate la ușa inimii mele și vreau să-i deschid. Ajută-mă, Sfinte, că sunt neputincios. Roagă-te pentru mine până la ultima suflare a vieții mele. Roagă-te, Sfinte Efrem, pentru tot poporul creștinesc, pentru toți ierarhii, preoții, monahii și credincioșii. Roagă-te pentru părintele meu duhovnic și pentru toate rudeniile mele după trup și după duh. Roagă-te, Sfinte, pentru robii lui Dumnezeu, întregul Adam, pentru toți cei care mi-au cerut să mă rog pentru dânsii, pentru toți cei care se roagă, ori se ostenesc pentru mine, pentru toți cei care mi-au făcut vreun bine, ori vreodată m-au ajutat, știuți și neștiuți. Ajută, Sfinte Efrem, pe cei ce zac în patimi, robiți de nepocăință și trândăvie, pe cei ce sunt în necazuri și în ispite. Alină-le suferința sufletească și trupească și ocrotește pe cei ce sunt în închisori, în spitale, azile sau orfelinate, și pe toți cei care sunt singuri, bolnavi și neputincioși. Înmulțește rugăciunile pe care le faci pentru noi, Sfinte, ca și noi să cădem la rugăciune, mulțumindu-ți din preaplinul inimii.
ca împreună cu tine să-L slăvim pe Dumnezeu cel în treime lăudat în vecii vecilor. Amin. Rugăciunea a doua a părinților pentru copiii lor. Sfinte Efrem, ocrotitorule al părinților binecredincioși și al copiilor lor, auzi rugăciunea noastră și sârguiește-te să ne vii în ajutor. Ne rugăm, Sfinte, pentru copiii noștri, ocrotește-i prin rugăciunile tale, fiilor povățuitor pe calea adevărului și ferește-i de toată boala și necazul, fiilor călăuză pe marea cea învolburată a vieții acesteia, ferește-i cu rugăciunile tale de patimile trupești și ispitirile de tot felul, fiilor dascăl înțelept, învățându-i să aleagă cele bune și să se ferească de cele rele. Roagă-te pentru ei, iubitorului de oameni Dumnezeu, să le dăruiască sănătate sufletească și trupească și minte luminată. Tu, cel ce te-ai arătat fetiței și ai îndemnat-o să se spovedească, îndeamnă-i și pe copiii noștri să meargă pe calea spovedanii. Tu ne-ai învățat că Sfânta Împărtășanie este cel mai mare ajutor pentru copii. Pentru aceasta, ajută-i pe aceștia să trăiască o viață curată, pentru a primi fără o sândă sfintele taine. Ne rugăm ție, Sfinte Efrem, pentru toți copiii credincioși, pentru duhovnicii și părinții lor. Ferește-i de prieteniile pierzătoare de suflet, ferește-i de uneltirile celui viclean. Ajută-i, Sfinte, să ducă o viață bine plăcută lui Dumnezeu și să fie pilde de credință și evlavie pentru toți cei din jurul lor, ca lucrând cele de folos și simțind ocrotirea ta, să-ți mulțumească în fiecare zi a vieții lor și pe Dumnezeu să-L laude în tot ceasul, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Rugăciunea a treia pentru cei bolnavi. Sfinte Efrem, mare mucenice a lui Hristos, ascultă acum puțina noastră rugăciune pentru robii lui Dumnezeu, întregul Adam, care sunt încercați de boli și de suferințe și de ispite. Venim la tine, ca la un doctor ceresc, și credem că vei primi cererea noastră și vei ușura suferințele lor. Ai spus că ai leacuri pentru toate felurile de boli și de aceea nădăjduim că iubirea ta de oameni nu s-a împuținat. Cine poate spune mulțimea minunilor tale? Cine știe câți suferinți au aflat izbăvire prin rugăciunile tale? Ajută-i, Sfinte Efrem, ajută-i! Roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru ei și dacă le este de folos să fie tămăduiți de grabă, fă să se întâmple aceasta spre slava lui Dumnezeu. Iar dacă le este mai de folos să ducă mai departe crucea suferinței lor, ajută-i să rabde fără să cârtească, ca să primească luminoasa cununa a răbdării. Sfinte mucenicie Efrem, tu ai răbdat suferințe de nespus, iar viața noastră este plină de desfătări. Dar chiar dacă suntem păcătoși și întinați prin tot felul de patimi, îndrăznim a ne ruga ție, căci nu pentru noi ne rugăm, Sfinte, ci pentru bolnavii aceștia, pe care suferințele i-au îngenunchiat, fii lor păzitor, povățuitor, ocrotitor și tămăduitor, ca să-ți mulțumească cu inimă smerită și să îl slăvească pe Dumnezeu care te-a acoperit cu harul său, arătându-te mare făcător de minuni în vecii vecilor. Amin. Rugăciunea a patra a celor care nu pot avea copii. O Sfinte Efrem, grabnic ajutătorule al celor ce se roagă ție, primind puțina noastră rugăciune, vino în ajutorul nostru. Întristată este inima noastră că nu ne-am învrednicit a aduce pe lume copii. Mare este darul nașterii de prunci și mult se bucură părinții de copiii lor. Dar din pricina păcatelor noastre, noi suntem lipsiți de această bucurie. Știm că multe femei care erau apăsate de felurite boli și cărora doctorii le spuseseră că pântecelor lor vor rămâne sterpe, s-au rugat ție și au primit ceea ce ceruseră. Cine poate spune bucuria lor când au văzut pruncii veniți pe lume ca rod al minunilor tale după atâta așteptare? Sau cine poate spune veselia bărbaților care, deși aflaseră de la doctor
că nu vor putea avea copii, au crezut mai mult în sprijinul tău decât în știința acelora. Și noi credem că ne poți ajuta, chiar dacă răbdarea noastră s-a împuținat și credința noastră este slabă. Ocrotește-ne, Sfinte, să nu cadă și peste noi pedeapsa dumnezeiască, așa cum a zis prorocul Osea. Dă-le lor pântece sterp și sâni fără lapte, blestemând pe femeile israeliților care au părăsit regea lui Dumnezeu, ci, știindu-ne păcatele, învață-ne să ne curățim sufletele prin pocăință. Roagă-te pentru noi, Sfinte Efrem, ca îndreptându-ne viața, să primim și bucuria de a avea copii și dacă îi vom avea, să-i creștem în dreapta credință, fiindu-le pildă de viețuire creștinească. Iar dacă, din pricine neștiute de noi, Dumnezeu ne va lăsa lipsiți de acest dar, roagă-te să mergem pe calea rugăciunii, pe calea cea strâmtă care duce în împărăția cerurilor. Întărește-ne, Sfinte, ca în viață, să nu căutăm voia noastră, ci voia dumnezeiască și în tot locul să-i aducem laudă Dumnezeului celui iubitor de oameni, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Rugăciunea a cincea. O Sfinte Părinte Efrem, căzând înaintea ta cu umilință, ridicăm acum glasul nostru către tine. Cum se cuvine oare să te numim? Minunat următor al Domnului Hristos, mare nevoitor și pusnic, cuvios părinte, mare mucenic, preot al Dumnezeului celui preanalt, izvorător de mir, făcător de minuni, grabnic ajutător, mare tămăduitor de multe feluri de boli, slobozitor din multe necazuri și primejdii, mângâietor în deznădejde sau ajutător în toate nevoile. Cu adevărat, toate aceste numiri le porți prin darul Duhului Sfânt și de aceea te rugăm să nu ne treci cu vederea, ci degrabă, venind într-o întâmpinarea noastră, mijlocește-ne mare milă de la Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos și fie ca prin puterea minunată a rugăciunilor și a pildei tale să dobândim întărire în a purcede și noi pe calea cea strâmtă ce duce spre împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Rugăciunea a șasea, a celor ce vor să se căsătorească. Sfinte mare mucenicii Efrem, tinerei care se ruga ție să poată întemeia o familie, i-ai spus în vis, te voi ajuta să fii alături de cel pe care îl vrei. Și cuvântul tău s-a adeverit, căci tânărul pe care îl iubea a cerut-o și a luat-o de soție. Știind aceasta și văzând grabnicul tău ajutor, având și eu dorința de a purta crucea căsătoriei, te rog să mă ajuți, să găsesc perechea potrivită, alături de care să înfrunt marea acestei vieți. Ajută-mă, Sfinte Efrem, să fac alegerea cea bună, pentru ca nunta mea să fie binecuvântată de Dumnezeu. De multe ori, ispita singurătății mi-a rănit inima. De multe ori, diavolul deznădejdii ori a desfrânării a lovit în poarta sufletului meu. Ferește-mă, Sfinte, de tot răul. Ferește-mă de o alegere greșită. Ferește-mă de minciuni, de răutate, de desfrâu. Să nu mă înșele frumusețea cea de grab trecătoare, ci să caut mai ales frumusețea sufletească, să nu mă orbească dragostea pătimașă, nici să mă biruie patimile și poftele. Luminează-mi mintea, să nu alerg după averi pământești, ci să caut mai ales bogăția duhovnicească. Mintea mea este nepricepută și slabă, izbăvește-mă, Sfinte, cu rugăciunile tale de neputințele care mă apasă. Dăruiește-mi înțelepciune și răbdare, luminează mintea să alerg la spovedanie, ori de câte ori umbra păcatului va tulbura mintea mea, mai înainte ca gândul murdar să devină faptă. Sfinte Efrem, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine, dacă mi este de folos spre mântuire să port crucea căsătoriei, să se întâmple aceasta spre slava lui Dumnezeu. Iar dacă mi este mai de folos să duc mai departe crucea singurătății, ajută-mă să rabd fără să cârtesc.
iar de va voi Dumnezeu să ajung să-mi întemeiez o familie, ajută-mă, Sfinte, aceasta să fie prilej pentru a mulțumi lui Dumnezeu în fiecare zi. Și roagă-L pe Hristos Dumnezeu ca la vreme potrivită să-mi dăruiască copii credincioși și sănătoși, care să ducă o viață curată și sfântă. Rugăciune de mulțumire pentru ajutorul primit de la Sfântul Efrem. Sfinte mare mucenice Efrem, slabă este credința mea, săracă-mi este inima, risipită-mi este mintea și nevrednic sunt de ajutorul tău. Dar mare este dragostea ta față de tot omul care te cheamă în ajutor. Așa, învrednicindu-mă și eu de binefacerile tale, cu gând smerit și cu evlavie, cad înaintea ta, mă închin și cu buze necurate îți sărut cu recunoștință icoana și îți mulțumesc că nu ai trecut cu vederea cererile mele, ci după obicei te-ai arătat grabnic, ascultător și ajutător. M-ai ajutat, Sfinte Efrem, când grele încercări și teamă m-au cuprins, iar acum, Sfinte, primește mulțumirea, recunoștința și dragostea mea ca a unui rob nevrednic. Așa cum ai împlinit cererile mele, întărește-mă să împlinesc și eu poruncile lui Dumnezeu. Precum nu ai șovăit a mă izbăvi din necazuri și a tămădui trupul meu, nu șovăi a curăți și sufletul meu de toată întinăciunea. Luminează-mă, Sfinte Efrem, cu rugăciunile tale, să nu îmi pun nădejdea în oameni, în mintea mea sau în sănătatea trupului meu, ca să nu fiu rușinat. Iar pentru că întinat și robit de patim sunt eu și nu am îndrăznire către Dumnezeu, te rog, Sfinte al meu, ca așa cum m-ai ajutat până acum, să-mi fii mie sprijinitor cu rugăciunile tale către Hristos Dumnezeu, ori de câte ori furtuna încercărilor se va abate asupra sufletului meu. Te rog, ocrotește cu rugăciunile tale și pe robii lui Dumnezeu întregul Adam, pe toți cei care mi-au cerut să mă rog pentru dânsii, pe toți cei bolnavi, necăjiți sau ispitiți, pe toți cei ce au nevoie de ajutorul tău și pe tot poporul binecredincios. Amin.